Bun găsit, oameni, la un nou episod din seria noastră de Minecraft Hardcore. Oameni buni, n-am mai făcut nimic în off-camera pentru că am zis că dacă fac, să fac pe filmare și să mai tot fac eu videoclipurile atât de super wow și super pompoase și să facem noi aici o treabă fain frumoasă. Bun, dragii mei, avem un vecin aici arțăgos care e urât de toată lumea. Până și eu îl urăsc. Trebuie să găsim o metodă. În primul și în primul rând, înainte să ne facem noi aroganță de case, trebuie în primul și în primul rând să găsim o metodă cum ajungem noi acolo jos. Deci asta e problema numărul 1. Acum, nu mai știu dacă la vecinul ăsta al meu aici aveam ceva apă. Dacă aveam posibilitatea să... Apă? Nu, dar veștile bune sunt următoarele. Putem să facem o găleată și putem să ne aruncăm de la gicul ăsta de aici, de sus, și să luăm o găleată cu apă și după aia să urcăm înapoi aici și țac-pac, ne-am făcut treabă. Bun. Deci, gălețucă. Să vedem, s-a schimbat textura și la asta. Absolut, bineînțeles că s-a schimbat textura. No, bun. Așa. Și acum, să vedem, să nimerim fix în apă, să nu avem surprize, că după aia adios con dios, hartă. Ok. 100% picăm în asta. Blup. Wow. Ce viteză m-am dus, deci am izbit cu picioarele de fundul apei. Bun. Am trebuit să începem să ne ocupăm și de villagerii ăștia. Pentru că în curând o să vină Sedi. Ce-i asta? Alo? Sprus, mă? Zici că e lemnul ăla, Dark Oak. Seamănă cu Dark Oak, nu știu, are o culoare un pic mai ciudată. Cred că se blenduiește mult mai bine cu... Ia să vedem. Stai că am o curiozitate. Se blenduiește mai bine cu ăsta, mă? Bă, da. Da, e mai ok. Înainte era o discrepanță destul de mare. Era o diferență destul de mare dintre stripped log și log normal. Și nu trebuia să fie chiar atât de mare. Bun. Avem și shears. Porficuța de asta noi nouțe. Puc. Să vă ține niște, nu știu ce, blăniță. Așa. Altă problemă pe care trebuie să vă aduc în discuție este lipsa mâncării. Și habar n-am cum o să facem chestia asta. Cred că lead-ul tot la fel se face, nu? Nu cred că s-a schimbat nimic din discuție. Ceea ce ar fi încă dificil, pentru că nu putem să facem lead, nu avem slime. Nu, dar putem să noptăm aici până când ne facem noi acolo casa. Putem să avem o casă temporară aici, eu văd că și asta e singura tică aici. Un pic am tristuț sătucul. Foarte important să scotesc pe aici prin zonă. Ca să știu ce zonă protejez. O, Dumnezeule, ce s-a întâmplat aici? Cine și-a bătut joc de villagerul ăsta? Dumnezeule, e blocat aici. Azosule! Te-am salvat! Acum dă și din cap! Suntem pe pre-release 3 din 1.14, oameni buni. S-au mai făcut alte update-uri între timp. S-ar prea putea ca în curând să vede... Ce se mai întâmplă aici? S-ar prea putea ca în curând, oameni buni, să vedem 1.14. Pentru că în momentul în care se lansează mai multe pre-release-uri, înseamnă că release-ul oficial este foarte, foarte aproape. Leather Tunic. Pe bune, atâta costă în puii mei? 7 de astea? What the fuck, man? Și 6 bucăți de piele să primim o daia. Ok. Ia să vedem ce trader mai avem pe aici. Să facem o cercetare de piață. O, Doamne, dar ce intrare ciudată ai. Știi, o să iau niște pâinici de la voi, deocamdată. Așa. Ne-ar mai trebui totuși încă o găleată ca să facem acolo sus o sursă infinită de apă. Văd că nu există crafting table. Să facem noi. Așa. Și asta o să fie balta noastră de sărit. Gen, sărim de acolo. Aici.
Bun. În primul și în primul rând trebuie să facem o sursă infinită și sper că e exact aceeași metodă ca și înainte. Ia, una aici și una aici. Și țac, pac, bineînțeles că s-a făcut sursa de asta fain frumoasă. Așa. Perfect. Ne luăm cele două găletușe înapoi. Asta putem să spargem și să mărim suprafața de impact. Cu excepția asteia. Bun. Și acum trebuie să urcăm până sus de tot acolo, dar nu am cu ce, așa că stați așa, berbe. Vă dați seama că fiind jocul pe hardcore, acum efectiv totul îmi dă mini-infart. Până și această săritură mi-a dat mini-infart. Deci ăsta o să fie lifturilețul nostru regal, imediat ce reușim să-l și punem la punct. Acum la capitolul casă. Ca noi să ne apucăm să facem chestii, ne trebuie unelte. Deci, etapizat, trebuie să facem acum unelte, după care să merem un pic la minat, facem rost de niște chestii și după aia ne apucăm noi de orice alte afaceri. Opa! Avem advancements-uri noi. Nu, da. Chestii noi, chestii noi. Șmecherie pe câmpie. Hai să facem și un scut. Să-l avem în caz de orice. În cazul în care iar ne luăm la bătaie cu scheleții. Chiar, mă, arbaleta asta cum se face? Un tripwire hook. Bă, să știți că chiar aveam chef să-mi fac o arbaletă. Nu știu, deci primul lucru pe care l-am vrut în momentul în care am intrat în jocul ăsta a fost arbaleta. Așa. Perfect, avem și scutuleț. Și cum se face un tripwire hook? Ok. Bun. Și mai departe. Oh, da, corect. Și nu pot să fac... Da. Bun, bine. Acum că suntem echipați, putem să mergem noi fain frumos. Asta-i dăm drumul la asta. Șponc. Avem mare surpriză aici. Deci, ca să nu ziceți că nu-i aici un hardcore. Deci, în harta asta, trebuie să minezi mult mai mult ca să ajungi undeva. Pentru că, efectiv, harta este mult mai adâncă, este mult mai mare și drept pentru care ai mult mai mult de spart. Deci, spre exemplu, ca să găsești o resursă destul de banală, cum ar fi fierul, trebuie să mergi destul de mult. Da, acum încerc să fac aici o zonă de-asta de protecție. Trăzniți iar apa să străznească. O, mă! Enervant e când efectiv nu poți să controlezi apa. Dacă avem acum un burete, ce fain era. Care ia continuitatea, știi, dacă oprești dintr-o parte, ea continuă până în cealaltă parte, adică ea nu se lasă, ea nu se dă bătută niciodată apa asta. Așa. E, unde eram? Corect, aici. Zbanc, gata, ți-ai luat-o în freză. Bun. Am găsit ce mă interesează pe mine cel mai mult în momentul de față, afară de resurse. Opa! Ce înălțime sunt? 68, ui. Mai am mult până la diamante, credeam că sunt aproape de diamante. Deci, afară de resurse, mă interesa foarte mult fier. Deci fierul e cea mai importantă resursă pentru mine în momentul de față, pentru că din fier facem foarte multe crafting respiri și cred că tot din fierul ăla puteam să fac, nu mai știu cum îi zicea, smoker, blast furnace. Sau nu din ăla făceam. În fine, ideea este că îmi trebuie fier, da? Așa că am făcut noi aici un mic stop. Să ne împrospătăm gama de resurse. Și după aia ne continuăm drumul. Uai de-o piesa. Deci nici nu vreau să... nici nu vreau să încerc. Adică... probabil pe la episodul 20-30, nu știu când îmi fac și eu curaj. Așa că hai de aici și să sperăm că nu se spawnează nimic în peștera noastră. Da, dar oficial asta este peștera mirobolantă la Aiciuncio, unde găsim numai lucruri minunate. Am reușit să facem rost de 26 de bucăți de fier și având în vedere că avem o armură full fier și unelte,
în fier. Nu cred că ne-ar mai trebui atât de multe. Atât de multe. Sperăm că nu e seara în joc. Pentru că dacă este seara, s-au spawnat deja scheleți pe insula noastră și trebuie să mai așteptăm. S-au spawnat? Sper să-mi ajungă stacurile astea de piatră. Stacuri. N-am nici măcar stacuri. Am un stac. Oh, nu. Ok. Presupun că mai trebuie mai minim. Înapoi în baza minunată a lui Aiciuncio. Avem de făcut mai multe blast furnace-uri. Nu mai știu exact cum se făceau. Am impresia că cu... am uitat chestiile jos. Stai. Și le-am lăsat să putrezească aici. Am zis că, bă, e ok. Nu-i nicio grabă, nu-i nicio problemă. Hai să aruncăm chestiile. Ah, perfect. Asta ne interesează cel mai mult. Și butoiașul să ne luăm înapoi. Hai înapoi sus. Asta o să fie spațiul nostru de depozitar. Ia ce interesant. Dispare chestia aia, vedeți? Se întâmplă chestii. Bun. Cum fac? E vecinul nostru fain frumos aici în vizită. Ce faci cu metri? Tu de când erai butcher? Bă, tu episodul trecut nu erai butcher. A? Da. Ne trebuie un loc unde să ne facem o fermă. Și ăsta cred că va fi locul nostru de fermă. Hai să ne facem și un hou. Stai. Punem blast furnaciu. Și băgăm viteză în el. Uite așa. Să ne facem rost de niște petici. Stai ce? Aha. Deci ăsta tot la furnalul obișnuit și căcăcios, deci nu ne-am dezlipit de origini. Am înțeles. Bine. Bun. Mai departe ce mai putem să mai craftăm? Putem să mai craftăm o lanternuță? De ce nu? Mi se pare o idee foarte bună. Și o torțică. O torțică facem imediat. La băiatul stai. Așa, bossule. Facem și 4. Așa. A, dacă facem 4, hai să mai facem niște de astea. Așa. Ce mișto arată. Bun. Hău. Gata, mă, cam asta ar trebui să fie parceluța noastră. Deci fiți atenți. Nu era suficient că este Minecraft Hardcore și este hartă de asta super mare, super generată. Am mai și venit aici ca să fie și mai hardcore. Și îl avem și pe gigelul ăsta pe care putem să-l blocăm aici și să-l avem aici pe veci. Ceea ce este foarte bine. Mă rog, noi oricum îl avem acolo vis-a-vis, așa că nu e problemă. Bun, nu știu, aș zice aici să fie atelierul nostru, aici să fie zona noastră de lucru. Iar aici să fie căsuța noastră. Dar sincer să fiu, habar nu am cum ar trebui să începem asta. Ba nu mă, stai că putem să folosim iron bar-uri. Da mă, corect. Așa, nu avem noi foarte mult iron, dar ne facem iron bar-uri, adică pui mei, suntem mașmecheri aici. Bun, podea, facem o podea clasică din cobblestone, minim farturile se intensifică pe măsură ce noi ne aflăm în această poziție. Și ar veni așa, deci asta ar fi un fel de cameră principală și de aici trebuie să se ramifice și să se facă mai multe camere. Însă, din nou, resursele sunt limitate și hai să numim un episod de obișnuire cu terenul ăsta, pentru că e ceva nou și pentru mine, da, aici. Și habar nu am cum să fucking construiesc în Minecraft. Dumnezeule, ce s-a teleportat villagerul ăla. Ok. Așa cred că. E interesant că toate designurile de casă modernă au aceeași chestie la bază. Au ori un clay alb, ori un quartz. Ori noi nu avem de niciunele. Așa că încercăm să înlocuim și noi cu ce avem.
cu varianta noastră bootleg, varianta noastră super ieftină și super sărăcăcioasă. Hai să băgăm niște chestii pe aici. Cred că se încadrează la categoria locuibilă această coșmenie. Nici n-aș putea să o numesc casă, aș putea să îl numesc mai degrabă un coteț. Este mai mult un coteț de păsări, un coteț de vrăbii sau ceva de genul. Dar totuși e un început. E un început, adică nu puteți să ziceți că am stat efectiv și mi-am bătut șulapul de voi și haha, fraierilor, v-am făcut să vizionați acest clip. Nu, am avut aici o tentativă, mi-am mai strâns niște mici resurse și de episodul următor o să fie treaba mai serioasă, bă băieți, cu asta. Vă mulțumesc pentru atenția acordată, eu am fost aici încă, să aveți cu toții o zi sau o seară faină, în continuare, pa, pa!